Ți-ai făcut și tu vreodată o poză care îți place mult și pe care vrea să o ai și fizic, gen nu doar pe telefon? Ei bine, cu această imprimantă portabilă de pe Temu poți face lucrul acesta foarte ușor. Iar de altfel, dacă ești utilizator nou pe Temu și folosești codul meu DZN6272, poți cumpăra această imprimantă portabilă la un preț mult mai mic. Iar acum hai să explic cum funcționează imprimanta. Cam așa arată. Bineînțeles, pe lângă imprimantă mai ai nevoie și de hârtie foto, că altfel n-ai cum să printezi poza, pe care de altfel o poți cumpăra tot de pe Temu. Din nou, dacă ești utilizator nou și folosești codul meu DZN6272, hârtia foto e la un preț mult mai mic. Revenind, pui hârtia foto în imprimantă, scanezi codul QR de pe spatele manualului de instrucțiuni, descarci aplicația Hey Photo, te conectezi prin Bluetooth la imprimantă, alegi poza pe care vrei să o printezi și tada! Și mi-a zis Mirana să scot și eu o poză. Ce drăguță e! Așa că dacă sunteți utilizatori noi pe Temu, folosiți codul DZN6272 pentru un preț mult mai mic la această imprimantă portabilă.